Bună ziua, balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie. Lună în care unii dintre voi sunteți născuți, așadar vă pup dulce, dragii mei. Pe toți cei care sunteți născuți în luna octombrie, vă doresc să aveți parte de o zi minunată, să petreceți frumos și, bineînțeles, puneți-vă dorințe cât mai înalte și să dea Domnul să vi se îndeplinească. Această etalare este una generală pentru luna octombrie. Să vedem așa cam ce aspect are luna octombrie la nivel general și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. În același timp, ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, luna sau ascendentul, ca să puteți completa cât mai bine toate aceste informații. Începem cu 3 mesaje oracol pentru balanțele mele frumoase, octombrie 2024. Primul mesaj, tu poți. Ia uite. Hai că poți. Da, avem un mare da și la voi și la Fecioară. A ieșit aici o susținere, o afirmație, așadar, introspecție, ultimul mesaj pentru tine. La capătul cărților avem coerență. Ok, luna octombrie se arată a fi una în care balanța trebuie să fie foarte coerentă și să creadă, îmi vine să spun. Caută înăuntrul tău o dorință, îmi vine să spun, cel puțin una, pentru că aici această persoană își ține cumva, s-a căutat pe dinăuntru și a găsit acea inimioară, o ține și vrea să o păstreze. Caută-ți acea dorință, ce vrea sufletul tău și mergi către acel ceva, pentru că ți se spune că tu poți și ești susținut. Da. Dar încearcă să fii coerent cu ce îți dorești. Să nu vrei 15 lucruri deodată, da? Fii coerent. Ia-o din una în una, îmi vine să zic. Aici avem mai multe inimioare. Da? 3, 6, 9, 10, 11 în total. Din cele 11, această persoană ține în palmele ei una singură. E prima oară când îi dau acest soi de interpretare acestui card. Bun, hai să vedem ce ne spune tarotul, ca să vedem cum combinăm aceste mesaje cu cărțile de tarot. Ok, vrea să sară, nu o lăsăm. Încă una vrea să sară. Hai să vedem, balanță, octombrie 2024. Situația 10 de monede. În mintea ta 8 de bute. În subconștient 2 de monede. În trecut soarele. În viitor 5 de bute. Concluzia 5 de monede. La capătul cărților 7 de bute. Ești în poziție de apărare sau de defensivă. Ești ca și cum sunt în gardă aici. Da. Aș spune că prima intenție a ta, în momentul în care cineva vrea să-ți comunice ceva, este să spui nu. Atenție! E un aspect care mi-a atras mult atenția, pentru că în prima instanță ce văd că situația are loc în familie. Situația din luna octombrie se întâmplă în sânul familiei. Nu știu dacă e vorba despre membrii unei familii, despre familia ta, despre partenerul tău de viață, habar n-am, copii și așa mai departe. În mintea ta ai de gând să comunici ceva acestor membri ai familiei tale. În subconștient te văd încă cântărind, cam cum să spun lucrurile, cam cum să fac lucrurile, da? Ești încă în dubii, încă nu ești sigur cum să începi probabil acea discuție. În trecut te văd destul de, hai să spunem așa, cel puțin ultimile 3 luni de zile s-au arătat destul de pozitive, da? Ai câștigat ceva, ai avut un câștig, îmi vine să spun.
În următoarele 3 luni de zile, atenție, avem un 5 de bâte care ne arată niște conflicte. Conflictele pot fi de la această discuție care se întâmplă în această lună octombrie în legătură cu cineva apropiat ție, și deznodământul acestei discuții să fie de fapt un conflict. Pentru unii dintre voi poate să fie inclusiv o despărțire sau poate să fie o perioadă de singurătate în urma acelui conflict. Vom vedea la clarificări ce vor să ne spună. Dar în principiu aș spune că luna octombrie este pentru clarificări în legătură cu o problemă care sau niște subiecte care trebuie discutate cu cineva foarte apropiat. Aici ți se spune că tu poți, dar trebuie să cauți coerența, trebuie să vezi care-i dorința aia ta. Dorința ta este să existe echilibru în această, să fie o discuție echilibrată, sau dacă nu ești coerent, te arunci și spui cine știe ce, da? Cinciul de bâte e o carte a contrazicerilor. Ne contrazicem că eu am zis, tu ai zis și așa mai departe. Fiecare o ținem pe a noastră cu cinciul de bâte. Și rezultatul poate fi unul dezastruos sau poate fi unul, hai să-l numim trist dacă vrei, nesatisfăcător pentru tine. Așadar, tu poți și ai susținere, dar nu-ți susține acel adevăr al tău, ci încearcă să fii flexibil, încearcă să știi să negociezi dacă ai de discutat ceva cu cineva important pentru tine, da? 10 de monede poate fi oricine. Această introspecție, în afară de dorința despre care am simțit să comunic mai devreme, poate fi și introspecția în tine însuți. Gândește-te și încearcă ca această discuție să fie una de la inimă la inimă, să nu fie doar pe fiecare cu dreptatea lui. Atenție, da? Pentru că tu ești aici în poziție de nu frână, ci mi-apăr teritoriu. Vom vedea. Hai să vedem. Ce-i cu 10 de monede? Care-i treaba în legătură cu persoanele astea apropiate? 9 de monede. Și cavaler de monede. Pentru unii dintre voi poate fi în legătură cu independența voastră. Cu independența voastră, dacă sunteți tineri, de exemplu, ar putea să fie că unii dintre voi o să aveți discuții cu familia și o să ziceți, domne, mamă, tată, uite, eu m-am hotărât să plec de acasă, da? Să mă mut în altă parte singur, vreau să stau singur și așa mai departe. Dacă vorbim despre, poate fi despre bani, o discuție în legătură cu banii sau cu o moștenire. Fiecare cu partea lui. Aici discuția are loc în familie, să vedem ce corespunde fiecăruia dintre noi, dacă e vorba despre moștenire. Dacă e vorba despre tine, pur și simplu, nu neapărat cu plecarea de acasă, ci pur și simplu discuția ar putea să aibă într-un grup de persoane apropiate în care tu vrei să fii respectat, tu vrei să fii văzut ca o persoană respectabilă, îmi vine să zic. Nu știu dacă neapărat te vei impune într-un fel sau altul. E ca și când am și o mândria mea, da? Mai respectați-mă și pe mine, nu mă mai tratați așa ca și cum și tu ești în gardă. Pleci în această lună cu garda sus, dar ce nu-mi place este deznodământul a ceea ce văd. Hai să vedem discuția.
Care este aici comunicarea asta cu 8 de bâte? Roata norocului. Sunt anumite aspecte care probabil că trebuie discutate. E un eveniment care se tot repetă între tine și cineva. Regina de bâte și 3 de bâte. Are legătură cu o persoană, poate fi pentru unii dintre voi, cu partenerul de viață sau cu cineva apropiat, dar este feminin, o femeie, vreau să zic. Nu e prima oară când aveți o discuție probabil legată de aspectul ăsta. În mintea ta se repetă un scenariu, atenție, în legătură cu persoana asta. Poate există o distanță în momentul de față între tine și această persoană. Sunteți la distanță. Și voi ce căutați este să închegați aici o relație, de exemplu, ar putea să fie. Tu știi că persoana asta este ce-ți dorești tu. Dacă vorbim despre iubire, chiar dacă există distanță, chiar dacă există distanță, nu neapărat că nu te interesează, bineînțeles că nu e la niciunul, nimănui nu-i place să aibă relații la distanță. Dar e un magnetism foarte mare, cel puțin tu în mintea ta, persoana asta, e așa ca un fel de mică vrăjitoare care s-a băgat pe sub pielea ta. Te-a fermecat într-un fel sau altul persoana asta. Te vezi în viitor lângă această persoană, indiferent că există distanță între voi. Sunt planuri de viitor aici. Discuția ar putea să fie în legătură cu planuri de viitor, în legătură cu, repet, cu această persoană sau în legătură cu respectă-mă și pe mine pentru că aici e ca și cum probabil că unii dintre voi credeți că această persoană este egoistă. Da. Poate se gândește doar la ea și tu aici vei încerca într-un fel sau altul să-ți impui, da, că ești cu garda sus, să-ți impui respectul, îmi vine să zic. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe. Doiul de monede din subconștientul tău. Ce cântărești tu? Ce nesiguranță ai aici? 7 de monede. Și pași de cupe. Tu evaluezi, mie vine să spun, tu evaluezi rezultatele pe care le-ai obținut până în momentul de față lângă persoana asta și din punctul tău de vedere rezultatele nu sunt unele foarte grandioase așa, sunt chiar destul de superficiale. Ori tu ești superficial pentru că mai ai și alte opțiuni și nu investești suficient, ori ești foarte tânăr și vrei să mai experimentezi, în mintea ta există toate aceste dubii pe care le ai. Dacă e vorba de a formaliza o relație, mie vine să spun că să existe un compromis, mie vine să spun că aici vorbim despre persoane din zodia balanță care sunt reticente la a intra într-o relație foarte serioasă, preferă să fie burlați în continuare și preferă să fie ca și cum, domnule, eu știu, vreau să mă simt încă fecior, cum ar veni. Da. Și aici e vorba de, ok, putem avea discuția asta, nu e prima oară când există discuția asta. Poate ți se pare egoist din partea celelalte persoane că face aici planuri de viitor prea îndepărtat și tu nu ești încă
Da? Nu ești încă pregătit să lași burlăcia, indiferent că ești femeie sau bărbat. Acum tu caută-te. Caută-te pe dinăuntru și vezi, doamne, dacă eu simt, vreau sau nu vreau persoana asta, cu adevărat, vreau să mă implic, vreau să mă compromit, vreau să fii coerent, pentru că te văd în dubii. Aici ai susținere, ți se spune că tu poți. Poți să ajungi să te compromiți dacă vrei, bineînțeles. Aici îl avem pe domnul cavaler de monede care nu se mișcă decât dacă se mișcă foarte încet și doar dacă e în beneficiul lui într-un fel sau altul. Na. Acum nu neapărat să fie din punct de vedere al iubirii aici, că nu vreau să mă axez pe. Dar am simțit varianta asta și îmi lasă impresia că pentru unii dintre voi luna octombrie este în a poate a negocia, a ști. Dar e vorba și de a investi din punct de vedere emoțional. Aici nu e vorba. De-aia eu simt aici să-ți faci tu introspecția, vezi dacă într-adevăr e sau nu pe inima ta, pe placul tău sau pe placul inimii tale, persoana asta. Dacă nu vorbim de iubire, situația, după cum am zis în luna octombrie, se arată una, hai să spunem așa, pe câștiguri, dacă vrei, da? Siguranță de sine, văd foarte mult în tine, poate proiecte noi pentru unii dintre voi, văd foarte multe conversații sau planuri de a socializa mult mai mult în această perioadă, poate că vrei să te pui în evidență mai mult, să fii mai dezvolt, mai, nu știu, să-ți faci și o schimbare de look, de ce nu, să te pui foarte mult în evidență, ai planuri de a atrage și de a manifesta altceva în viața ta. Ai făcut sau te gândești la niște planuri și nu, la niște schimbări, pardon, în ceea ce te privește, să devii mai sexy, îmi vine să zic. Da. Nu știi dacă te vei regăsi în această atitudine, dacă vei face investiții din punct de vedere fizic la tine. Poate vrei să-ți faci nu neapărat o operație estetică, dar, nu știu, îți faci așa un nou look și te văd că ai dubii, nu? Și dacă toate investițiile pe care le vei face în tine te vor face să te simți bine cu tine sau nu. Dacă vrei să-ți faci operații estetice sau altceva, fii coerent, ai grijă, nu-ți micșora nasul prea mult sau nu, habar n-am. Atenție, da? Fii coerent cu tine. Cântărește bine înainte să te apuci să investești în schimbări de look drastice. Că după aia e posibil să fii așa un pic dezamăgit și cam greu să mai repari. Hai să vedem ce vrea să ne spună soarele. În trecut se vede o energie pozitivă, optimistă, ai scăpat de ceva în trecut. În ultimile luni te-ai eliberat de o povară, îmi vine să zic. Te-ai eliberat ca și cum te-ai trezit și tu la viață și ai zis nu mai stau eu să pierd timpul, nu mă mai sacrific eu pentru nimeni și nimic, s-a făcut lumină în capul tău, ai înțeles foarte multe lucruri, ți-ai schimbat viziunea asupra a tot ceea ce a fost haos în viața ta, s-a întâmplat un mare click aici în capul tău. Te-ai iluminat. Rău de tot. Ai înțeles foarte, foarte multe lucruri. Dar cel mai important este o anume eliberare a unui sacrificiu sau a unei stări de a te sacrifica în numele
Nu neapărat în numele fericirii, ci în numele să fie bine, nu? Ai renunțat la toate acele sacrificii și asta e ok. Hai să vedem ce cu 5 de bâte. Ăsta e cel mai cheia, îmi vine să spun aici, a acestei etalări. Ce cu 5 de bâte? 2 de bâte. Ok, le-am prins la timp, au căzut 2 cărți. 6 de spade și 10 de cupe. Dragii mei, pentru unii dintre voi, discuția asta care o să aibă loc aici, da. Desnodământul am zis că poate fi unul conflictiv sau, mă rog, nu știu, aici o mică ceartă. Dar ideea care este că vă învrăjbește, îmi vine să spun, discuția asta. Discuția poate fi... Depinde în ce direcție o ducem această discuție. Pentru că dacă discuția o avem într-o energie de ego, într-o energie egoistă, făcând planuri de viitor sau asupra o energie egoistă, discuția poate fi dusă pe partea negativă, pentru că roata norocului nu e o carte de noroc care îți cade așa din cer, ia de aici balanță noroc. Nu! Roata norocului este o roată care se învârte, care poate aduce lucruri bune, poate aduce lucruri negative, depinde care e intenția noastră, da? Este o carte a schimbărilor bruște, poate fi o surpriză. Din start așa, tu te apuci să deschizi o discuție și dintr-o dată te apucă mișcuricii în fund, cum ar veni, și pentru că ai și tu un orgoliu, scoți vreo păsărică din gură care are legătură cu niște planuri de viitor sau cu o anume viziune așa foarte, să zicem așa, egoistă, da? Din partea ta. Poate fi. E foarte ciudat să vedem aspectul ăsta la balanță, da? Și balanța poate să se schimbe la 180 de grade în momentul în care are parte numai de... a avut evenimente cu haos în viața ei și s-a trezit la realitate și a văzut cu cine are de a face, se schimbă și ea la 180 de grade. Acum, unde vreau să ajung? Cinciul de bâte este cartea conflictelor în care, după cum am zis, ne învrăjbim. Eu o țin pe a mea, tu o ții pe ta. Și aici avem cartea ambițiosului. Ce planuri ambițioase ai tu? La care ții atât de mult? La care ești aici, după cum am zis, cu garda sus. Dacă o țineți pe a voastră, voi o țineți pe a voastră cu păi și tu, uite ce mi-ai zis, ce mi-ai făcut, bla bla bla, ajungem la conflict. Planurile ar trebui îndreptate sau cel puțin ambiția cu care ești învrăjbit aici să o ții pe a ta ar trebui să fie, din nou vorbim despre familie. Aici are legătură cu cineva din familia ta. Cine o fi acel cineva nu are importanță. Dar, în loc să dezgropăm morțiși și să o ținem aici morțiși, să repetăm tot felul de discuții între noi, mai bine hai să punem să facem planuri care să fie bune pentru toată lumea. Dacă tot ne punem ambiția, nu ne opunem să ne tragem unul în hăiz și unul în cea, ci să facem în comun lucruri. Să nu mai facem ca în trecut, da? Eu asta simt să transmit aici. Hai să vedem concluzia. 5 de monede. Ce e cu 5 de monede? Dacă este un atac la persoana ta, cineva din familia ta, pentru că tu aici o să fii în poziție de
hai să zicem așa, a impune respectul. Să te vadă și pe tine lumea ca pe o persoană, după cum am zis, respectabilă și pui piciorul în prag într-un fel sau altul, da? Dacă discuția este despre lucruri care se dezgroapă morți și așa mai departe, ce vedem aici? Vedem acel trecut. Și e posibil să mai existe în următoarele 3 luni de zile reproșuri de la această familie, persoană, ce-o fi pentru fiecare dintre voi, să mai existe anumite reproșuri, ca și cum nu te vede în stare să ajungi unde zici tu că vrei să ajungi. Nu știu de ce simt asta aici pentru alții dintre voi. Aveți de gând să plecați în străinătate, vreunii dintre voi? Poate fi și asta. O mutare într-o altă țară poate fi. Și poate de aia conflictul. Ca și cum ți se spune, ca și cum aici mama și tata spune, unde te trezești tu să pleci în lume, cine știe unde? Fără niciun ban în buzunar, fără planuri, fără casă, fără masă, fără, da? Dacă tu vrei aici să fii pe picioarele tale, independent, să pleci de acasă, tu vrei să pleci de acasă direct într-o altă țară. Și cam asta probabil că e un fel de, hai să-l numim așa, șoc, conflict între tine și familie. Poate fi pentru unii dintre voi. Nu neapărat să fie o schimbare atât de radicală să mergi într-o altă țară, dar cel puțin o schimbare de locație poate fi pentru unii dintre voi. Sau, dacă sunteți tineri, bine, tineri aici, dragii mei, aici avem persoane care la 35 de ani încă stă cu mama și cu tata. Da. Și dacă te-ai hotărât să-ți iei lumea în cap și să zici, ok, gata, nu mai vreau să stau și eu singur, nu cred că vrei să te duci să stai singur, ci aici există o persoană într-o altă țară, oraș și așa mai departe, cu care poate tu ai avut conversații și ți-a zis, da, hai, vino la mine și stai la mine, nu știu. Poate ar trebui să mai cântărești un pic, analizează un pic mai mult, nu te lăsa influențat așa doar de prima chestie pe care o simți. Intuiția poate fi un ghid, dar aș spune să fii foarte, foarte coerent. Ești sigur că vrei să faci pasul ăsta? Pentru că dacă vorbim despre această poveste și ajungi în acea țară, acel oraș, la acea persoană care e la distanță, nici bine n-ajungi că aici deja te ia pe sus. Există un conflict. Ori tu n-ajungi la timp, mai te răgănezi un pic, că te văd cântărind, mai aștepți. Nu pleci când hotărăști, nu pleci când i-ai spus acestei persoane că vei pleca. Ca și cum pe 1 sau nu știu, pe 10 plec de acasă. Nu. Vei mai aștepta. Și aici e posibil, atunci când vei ajunge, îți vei lua așa un pic de muștruluială, pentru că nu e cine știe ce cinciute bute, ca și cum n-ai două vorbe la un loc, ți se va spune ceva, dar apele se limpezesc, aș spune, destul de repede. Nu văd lucruri dezastruoase. Hai să vedem că săriseră 2 cărți aici. Din nou 5 de bâte și din nou se repetă 2 de monede.
Concluzia este că finalul, hai să spunem așa, deznodământul cu adevărat al acestei povești, este unul, mie vine să spun, dezamăgitor. Și tu probabil că vei ajunge la concluzia că mai mult ai pierdut decât să câștigi. Pentru că n-ai evaluat suficient de bine situația, discuția, călătoria, persoana. Există dezamăgire, există e ca și cum vei spune, de ce n-am fost mai flexibil aici? Pentru că 5 de bâte, cum am zis, pardon, unul trage în stânga, unul trage în dreapta. Va exista o părere de rău, dragii mei, una peste alta. Luna octombrie pentru voi este să fiți coerenți și să vă ascultați foarte bine inima. Există toate șansele ca deznodământul să fie unul fericit sau unul pozitiv dacă nu ne încăpățânăm să o ținem pe noastră și nu suntem flexibili în discuțiile noastre pe care le vom avea în această perioadă, dacă vorbim din orgoliu, dacă nu ne ținem de cuvânt că am zis că plecăm pe 10 și nu plecăm pe 10, deci aici atenție mare la aspectele de seriozitate. Tot ce ține de asumare, compromis, seriozitate în această lună va fi luna de foc, îmi vine să spun, pentru ca voi să demonstrați că sunteți ceea ce vreți să fiți văzuți. Sunteți de încredere. Da? În fața tuturor, în fața familiei, ca și cum, domne, dacă am zis o vorbă, vorbă rămâne. Seriozitate maximă aici trebuie. Din partea voastră și, bineînțeles, dacă tu vrei să ajungi să fii o persoană respectabilă sau respectată, trebuie să demonstrezi la rândul tău prin atitudinea pe care o ai. Nu să ne căpoșim și să o ținem pe noastră și să așa mai departe. Tu cunoști multe lucruri. Ai renunțat la foarte multe lucruri, dar asta nu înseamnă că trebuie să te transformi într-o persoană în gardă care spune nu, care e pe contră, care... Atenție la acest aspect, este foarte bine pronunțat aici. Ți se spune că tu poți. Tu poți să ajungi să fii și să ai ceea ce îți dorești atâta timp cât și tu te compromiți. Nu pot să zic altceva. Pentru că e păcat aici, îți vei da seama prea târziu că faptul că ai ținut-o și tu pe ta și că nu n-ai fost mai maleabil, te-a dus la pierderea acelei persoane, acestei familii, nu știu. Voi știți, dragii mei, ce înseamnă pentru voi tot ceea ce am spus până acum. Nu mai am altceva. Ne vedem data viitoare. Vă pup. Ne vedem. Ceau.